Bine ne-am regăsit, dragi prieteni. Așa cum era de așteptat, Putin îl ridiculizează pe Trump. În ciuda avertismentului viitorului președinte al Statelor Unite, Vladimir Putin a continuat să escaladeze atacurile asupra Ucrainei. Armata rusă a atacat recent teritoriul ucrainean cu rachete, bombe aeriene și peste 100 de drone sinucigașe în primele ore ale începutului acestei săptămâni. Escaladarea continuă și vine în ciuda unui apel către Kremlin de a nu escalada conflictul în Ucraina, făcut telefonic de către președintele ales al Statelor Unite ale Americii, Donald Trump. Potrivit de Washington Post, Trump l-a îndemnat pe președintele rus Vladimir Putin să nu escaladeze războiul din Ucraina, amintind că trupele americane sunt staționate în Europa. Dar, potrivit experților, dimpotrivă, Putin își intensifică bombardamentele, iar Rusia ar putea lansa un nou atac major asupra infrastructurii energetice ucrainene înainte de sezonul de iarnă pentru a deraia eforturile Kievului de a restabili capacitatea de generare pierdută în timpul bombardamentelor rusești asupra rețelei energetice din luna martie. Această presupunere provine din faptul că Rusia lansează atacuri pe teritoriul ucrainean aproape exclusiv folosind drone de săptămâni întregi. Deci nici promisiunile lui Donald Trump și nici retorica pacifistă nu țin când vine vorba despre un criminal de război. Vom vedea dacă Trump va fi capabil să facă pacea promisă în 48 de ore de la investirea de pe data de 20 ianuarie 2025. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi pentru ziua 995 a războiului din Ucraina sunt: The New York Times scrie că din cauza victoriei lui Trump, Ucraina pune pe primul loc garanțiile de securitate, nu teritoriul. Institutul pentru Studiul Războiului spune că soldații nord-coreeni luptă alături de ruși în regiunea Kursk. Ediția americană a The New York Times scrie că oficialii ucraineni spun de luni de zile că nu vor ceda teritoriul ocupat de către Rusia în niciun acord de pace. Dar acum, când președintele ales al SUA, Donald Trump, face eforturi pentru un nou calendar accelerat pentru discuții, Ucraina acordă la fel de mare importanță asigurării garanțiilor de securitate, precum locul în care ar putea fi trasată linia de demarcație. Pe măsură ce forțele ucrainene continuă să piardă teren în est, doi înalți oficiali ucraineni au spus că protecția intereselor Ucrainei în potențiale negocieri nu va depinde de granițe, care probabil vor fi determinate de către ostilități, ci de garanțiile care există pentru menținerea regimului de încetare a focului. Discursul direct al lui Roman Kostenko, președintele Comitetului de Apărare și Informații al Radei Supreme a Ucrainei: negocierile ar trebui să se bazeze pe garanții. Nu este nimic mai important pentru Ucraina. Un alt oficial ucrainean de rang înalt a vorbit sub condiția anonimatului pentru a fi mai sincer în privința subiectelor sensibile. Acesta spune că problema teritorială este extrem de importantă, dar este încă a doua problemă. Prima problemă este garanțiile de securitate. Kostenko a mai menționat că Ucraina își stabilește granițele pe baza declarației de independență din 1991. De atunci, Rusia a câștigat controlul asupra aproximativ 20% din teritoriul ucrainean, mai precis 18%, dar Kievul nu va renunța oficial la pretențiile sale asupra niciunui teritoriu aflat sub ocupație rusească. Ziua 995 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 14 noiembrie 2024, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei se ridică la aproximativ 716.070 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi grele pe frontul din Ucraina, între care 1690 de militari, 19 tancuri, 51 de vehicule blindate de luptă, 64 de piese de artilerie,
3 lansatoare de rachete și un sistem de apărare antiaeriană. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Serviciile de informații ale Coreei de Sud și ale Statelor Unite ale Americii au confirmat participarea armatei nord-coreene la ostilitățile de pe teritoriul Rusiei, în special în regiunea Kursk. Serviciul Național de Informații din Coreea de Sud a raportat pe 13 noiembrie că trupele nord-coreene s-au angajat în operațiuni de luptă pe teritoriul Rusiei după antrenamentul și desfășurarea treptată pe câmpul de luptă în ultimele 2 săptămâni. Confirmarea acestui fapt a venit și de la informațiile americane. Purtătorul de cuvânt al Departamentului de Stat al Statelor Unite ale Americii, Vedant Patel, a declarat în timpul unui briefing din 12 noiembrie că peste 10.000 de soldați nord-coreeni sunt staționați în estul Rusiei și cei mai mulți dintre ei s-au mutat în regiunea Kursk, unde participă la ostilități alături de forțele ruse. Deci deja observăm că Rusia a internaționalizat acest conflict, care se poate transforma într-un conflict de acum internațional, iar NATO stă în acest timp și se gândește dacă să dea sau să nu dea permisiunea, de fapt nu NATO, ci Statele Unite ale Americii și celelalte țări, în principal Statele Unite ale Americii este reticentă a da permisiunea Ucrainei de a folosi arme cu rază lungă de acțiune pentru a lovi liniile de aprovizionare și de comunicații rusești, de care toată această invazie rusească este foarte strâns legată și foarte important. Ar fi de lovit aceste linii de comunicații și aceste rute de aprovizionare rusești, pentru că nu ar mai ajunge pe linia frontului. Deci ucrainenii ar fi salvați, mii de vieți omenești ucrainene ar fi salvate, iar eu nu văd de ce în acest moment Statele Unite ale Americii nu dau acord pentru folosirea unor arme sofisticate care ar putea pune în mare dificultate armata rusă și funcționarea armatei ruse de acum încolo mult timp. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.